Toate denivelările suprafeței Pământului, cu aspect de ridicături și adâncituri, formează relieful. Principalele forme de relief, în ordinea descrescătoare a altitudinilor, sunt munții, dealurile și podișurile și câmpiile. Munții au versanți abrupți și culmi cu vârfuri ascuțite. Dealurile au culmile domoale. Dealurile care au culmile mai late și netede se numesc podișuri. Câmpiile sunt joase și netede. Pe hărți, câmpiile se reprezintă întotdeauna prin culoarea verde, cu cât câmpia este mai joasă, cu atât culoarea verde este mai închisă. Dealurile și podișurile se reprezintă pe hărți cu galben, iar munții cu maro. Cu cât înălțimea dealurilor sau a munților este mai mare, cu atât culoarea de pe hartă este mai închisă.